Televizor și computer, că mie nu plac fazile astea așa. Nu te-am luat și te-am dus în partea cealaltă. Pe mine să nu mă atingi cu un deget. Atât timp cât tu ești sigur pe tine, nu mă interesează. Poate să fie o mie de mesaje din oriunde. Păi și asta am vrut să văd aseară de la mine. Ascultă-mă aseară, ascultă-mă un pic. Nu vreau să vorbim despre ea. Nu trebuie să fii mândru că mai ai. Tu trebuie să fii mândru. Trebuie să fii mândru. Te-ai auzit suflet mare. Dar știu, asta nu trebuie să-mi spună mie cineva care nu a știut să apreciezi la momentul respectiv. Și să știi, Alexandra... Nu mai insista cu asta, poate nu-i din partea aia. Deci bine, de-aia te rog oricine te... ar fi, păi... într-adevăr, nu ești fericit, cum a spus, cum știu să recunosc și eu asta. Dar nu e din cauza mea. Că poate nu-i face plăcere să... Poate chiar nu e ea și nu-i face plăcere să audă chestiile astea, știi? Bine, atât timp cât ți-a semnat așa, eu pot să spun așa și persoana care a scris știe exact, că e vorba despre așa, ea. Așa păi zic, asta nu... vreau să spun. Da, exact. Da, nu ești fericit cum ești afară. E normal să nu ești fericit. Nici eu nu sunt fericit așa cum sunt afară. Și tu ai mai pus, vrei să... Cât te întrebă, vrei să mai spun cealaltă, super? Ai mai întrebă cealaltă, super? Nu, nu, mi-ai promis că nu ai vorbit. Iescu, te întrebă pe tine. Tare, tare. Dacă ar fi să nu mai dăiești din cloanță, ce mi-ar fi? Nu vreau să intru în cameră. Nu, acum e venit prima și spuneam ce m-a întrebat și te învățam ce să răspunzi, acum nu mai am cum. Când e grădin, te să gări la ureche, gări la ureche, când e prea liniște, prea liniște, ești până și tu. Mai pe mine, te mai întrebi altceva? Știu, nu mai întrebi. Da. Eu fac și liniște și grădin, panoramă și tămbălă. Exact, atunci când nu trebuie. Ține, bă, cum? De asta nu mă lăsa el să... Bă, ce cabai, bă. Nu vine, mă, nimeni. Dacă vine. Bă, nu vine. Nu știu, ce nu simt că nu funcționează. Dacă vine, așa plec. Ce zici dacă vine? Cum ai venit așa pleci? Singur. Nu m-a întrebat ce reacție va avea Oana când nu va veni. Că ziceam. Ce mai îmi pasă? Când ne-am despățit prima oară, cum am spus, te rog frumos să intri în casă, nu putem să intrăm, dar nici nu vreau să fim dușmani. Ne salutăm. Bună, bună și atât, cum ți-am zis? Așa ai făcut și când ai venit în Italia, cum ai zis? Ne salutăm, bună, bună, așa ne împăcăm, nu? Vreau să-mi zici și mie chestia și după aia nu mai te întreb nimic, nimic, nimic de fost. Dar sunat tu părți să-l văd. Așa, și a fost tulere să a venit la tine. Așa, mi-am primit un suflet. Așa. Aaa, termină! Dacă se-ai despărțit când ai plecat. Ok, am o relație bună. Vezi? Dar explică-mi chestia atunci. Nu aduce în prezent, că nu contează. Dar explică-mi chestia. De ce? De ce? De ce? Dar ți-am zis de ce. Da, de ce? Dar ți-am zis de ce, de atunci. Atunci. Da, păi și acum pot să zic și eu la fel, nu? Mm-hmm. Bă, și să vină mâine. Da. Că nu mai vorbesc cu tine. Așa se face. Bine. Așa se va, să vă mâine ce față faci. Uite că tu m-ai citit de când ai venit. Da, văd. Și acum încep să mint, să mă întorci, că am plecat. Mă, de ce vorbești așa? Că ai zis, hai să vorbim între noi doi. Am plecat, te-ai dus, tu vorbești tu în dressing cu altcineva. Mâncă cu Laura, da, și tu vorbești cu ea, nu-mi convine, nu mai vreau să vorbești cu ea, da? Gata, nu mai vorbesc. Cum zi mie, Dali, nu mai vorbești tu de altcineva, da? Bine, gata, nu mai vorbesc, da. Toate o să treacă și noi o să mergem la casa noastră. Să treacă, da, și să știu cu cine merg la casa mea. Nu să mă duc cu pată de umbră care nu știu ce e în ea. Vezi cum ai jenit acum. Nu te-am jenit, vreau să te cunosc.